Bună seara, doamnelor și domnilor, bun regăsit, sunt Mihaela Ciorbaru și în această seară vom discuta despre efectele acestei crize politice generate de moțiunea de cenzură introdusă de Partidul Social Democrat, pentru că trebuie să recunoaștem, salariile au crescut parțial, parte din taxe s-au redus, dar cât ne costă toate aceste măsuri și ce nu s-a întreprins pentru mici întreprinzători, pentru întreprinderile mici și mijlocii, pentru mediul de afaceri în general, vom discuta în această seară cu președintele Patronatului Întreprinderilor Mici și Mijlocii din județul Constanța, domnul Iulian Gropoșilă, căruia îi spun bună seara și mă bucur că ați acceptat invitația Să noastră. rămână cu mare plăcere întotdeauna. Domnul Gropoșilă, am văzut zilele trecute. Am prost obicei să mă uit pe diverse posturi de televiziune centrală și să urmăresc emisiuni diverse. Și recunosc că la un moment dat m-am oprit pe o emisiune care avea ca temă economia. Am semnalat acolo, au semnalat de fapt realizatorii acelei emisiuni la un moment dat câteva aspecte care din punctul meu de vedere mi-au ridicat niște semne de întrebare și m-au determinat, recunosc, să fac această emisiune și să vă invit. Pentru că lucrurile nu stau chiar atât de bine precum par. Trebuie să recunoaștem că guvernul Grindeanu, acesta care în scurt timp va pleca de la Palatul Cotroceni, teoretic va pleca, pentru că practic mai mult de trei sferturi din componența acestui cabinet va rămâne pe poziții din ce a semnalat presa centrală astăzi, a plusat foarte mult în aceste prime 6 luni de guvernare pe măsuri de sorginte socială. Și mai puțin pe ceea ce înseamnă investiții în domeniul public, investiții în infrastructură, ceea ce implicit, zic eu, generează probleme celor care dezvoltă diverse business-uri, indiferent de domeniul pe care l-au abordat. Ba mai mult, în aceeași emisiune spuneau realizatorii respectivi că în primele 4 luni creditele au crescut pentru că au fost foarte atractive și lumea, văzând că salariile au început să crească, au considerat că pot face față. Numai că, la ora actuală, s-a ajuns în situația în care au probleme în sensul de a achita cele credite. Ce se întâmplă cu mediul de afaceri, în special, și vreau să pornesc cu discuția cu dumneavoastră de la câteva măsuri pe care socialdemocrații, în programul pe care l-au votat românii, pentru că, practic, programul acela l-au votat și mai puțin partidul și reprezentanții lui, le propuneau pentru mediul de afaceri. Erau 5 măsuri importante, mă leg doar de două care urmau a fi puse în practică în acest an, pentru că celelalte aveau anii 2018-2020. Reducerea TVA-ului pentru vânzarea la locuință la 0, reducerea TVA-ului pentru publicitate 0. Sunt măsuri la care s-a renunțat. Dar, în paralel, s-a ajuns la concluzia că investițiile publice, comparativ cu aceeași perioadă a anului precedent, au scăzut cu 23%. Ce înseamnă asta concret pentru mediul de afaceri? În termeni absoluți, vom vedea repercursiunile la sfârșitul anului ăstuia. De ce? Pentru că, neexistând investiții suficiente din partea statului, neexistând stabilitate politică, avem o mare, mare problemă. De fapt, despre ce este vorba? Economia, noi avem nevoie de o economie sustenabilă și predictibilă. Sustenabilitatea unei economii nu este dată de economia de consum, să spun așa, care a generat această creștere economică în primul trimestru, care a fost atât de mult invocată în aceste zile. De fapt, n-a fost decât o repercursiune a creșterii salariilor, pentru că sunt anumite zone din zona publică care au beneficiat de creșteri de salarii, care s-au repercutat în consum, într-un final, având în primul trimestru cea mai mare creștere economică din Uniunea Europeană. Tot la dumneavoastră am spus de fiecare dată că cifrele macroeconomice nu se repercutează asupra buzunarului românului. Asta nu este extrem de relevant, să spun așa, în termeni absoluți, cât este de relevant economia sustenabilă și predictibilă. Iar o economie sustenabilă și predictibilă se face cu investiții, iar cel mai mare investitor român a fost, este și va fi întotdeauna statul și atragerea de investitori străini. Ce avem noi în acest an? Investițiile publice sunt aproape de zero,
Iar investitorii străini, datorită celor două crize, una generată de guvernul Grindeanu în luna februarie, celebra ordonanță 13, și a doua generată de partidul, sau mă rog, alianța aflată la guvernare, care și-a devorat propriul guvern, a generat o reticență din partea investitorilor, o bulversare a burselor, iar în termeni reali, absoluți, o pierdere de care am vorbit tot la dumneavoastră, care deja a fost cuantificată, se vorbește deja de circa 2-3 miliarde de euro pe care i-am pierdut în această perioadă datorită crizei politice. Da. Vă rog. Când am auzit euro, mi-am adus aminte de anul financiar european 2014, perioada 2014-2020. La început am zis trebuie să vină ghidurile, apoi trebuie să vină normele și așa mai departe. Am senzația și cred că nu mă înșel că și anul 2017 va fi un an pierdut în ceea ce privește atragerea de fonduri europene. Din păcate, este o realitate și este o tragedie în același timp, pentru că, dacă vă amintiți, am trecut prin același film pe exercițiul financiar 2007-2014 al Uniunii Europene. În schimb, acela a fost primul exercițiu pe care România îl făcea. Aplicanții erau nepregătiți, am spus atunci, nu știau ce să facă, autoritățile de management nu erau consolidate, tot la fel nu știau ce să facă. Într-un final, dacă vă amintiți, prin 2010, deci la un delay de 3 ani de la deschiderea exercițiului financiar amintit, au început să se implementeze proiecte. Uitați-vă că acum suntem deja în 2017, au trecut cei 3 ani pe care i-am ars în exercițiul trecut. Din păcate, se lasă în continuare așteptate programele. Să știți că s-a întâmplat la fel. Cel mai bun program din punct de vedere al absorției în exercițiul financiar 2007-2014 a fost PNDRU, Programul Național de Dezvoltare Rurală, care dacă ar fi mai avut bani, cu siguranță ar fi absorbit mult mai mulți bani. Așa se va întâmpla și acum, pentru că este primul care a luat startul și care a devenit operațional, dar celelalte programe, vorbim de POCU, vorbim de programele regionale, încă se lasă așteptate, iar asta se va repercuta și vom discuta în 2020-2021 de neabsorpția fondurilor europene, exact cum am discutat și acum. La asta aș mai adăuga un element, pentru că zilele acestea s-a adus foarte mult în atenție acea problemă legată de acreditarea agențiilor prin intermediul care se fac plățile pe fonduri europene. Ori la ora actuală noi nu avem nicio agenție de acest gen acreditată. Adevărat. Este un alt minus pentru guvernarea actuală. Acest mod de a guverna este deficitar și este păgubos atât guvernanței în sine, cât și oamenilor, pentru că noi ce facem prin atitudinea asta? Noi nu facem altceva decât să pierdem niște bani care ar fi reprezentat la momentul în care ei au fost gândiți, ar fi reprezentat un fel de plan Marshall pentru România, iar fără aceste resurse, cu siguranță nici companiile românești nu vor putea deveni mai competitive de așa manieră încât să intre în concurență rezonabilă cu companiile din Uniunea Europeană, dar nici statul nu devine consecvent și nu devine eficient în acțiunile lui, pentru că în continuare avem servicii publice deficitare, în continuare avem o nevoie uriașă de resurse în zona. Vorbim de cele trei spitale, se duce imediat și 2017, banii sunt, Bruxelles i-a pus pe tavă, ce se întâmplă, oameni buni? Asta nu este guvernanță în interesul oamenilor, asta este o guvernanță pe apucate, o guvernanță care din păcate nu are ca principal obiectiv satisfacerea nevoilor cetățenilor, ci eu cred, așa cum vedem zilele astea, că interesele politice de moment primează de multe ori în dauna intereselor cetățenilor. Iar asta
Din păcate, se repercutează asupra noastră a tuturor. Printre promisiunile acestui program social-democrat se afla și o reformă substanțială în ceea ce privește contribuțiile sociale. Și, din păcate, poate nu știu eu, dar eu am, din informațiile pe care le țin la ora actuală, nu numai că n-a fost realizată, dar nici măcar nu s-au făcut primii pași în acest sens. Un aspect care pe fiecare întreprinzător l-ar fi ajutat foarte mult pe oamenii de afaceri. Da, ce se întâmplă? Pentru că se știe clar că pentru un angajat, angajatorul plătește dublu aproape salariul pe care îl primește. Noi am avut, de-a lungul timpului, am avut discuții nu elegante să le, și vedeți, vă rog, ghilimelele de rigoare, în legătură cu faptul că le-am spus guvernanților de fiecare dată și le-am adus argumente cu ceea ce se întâmplă în Uniunea Europeană referitor la fiscalitatea pe forță de muncă. În continuare suntem una dintre țările europene cu cele mai mari taxe și impozite pe forța de muncă și asta nu face altceva decât să genereze o migrație, în primul rând. Migrația forței de muncă către Occident este generată de faptul că salariile sunt așa cum sunt, dar după ce că avem 4 milioane jumate de contracte de muncă și dintre acestea, mare parte, pentru a evita aceste taxe, se fac înțelegeri între angajați și angajatori și se înregistrează contracte de muncă part-time în condițiile în care contractul de fapt este întreg. Tocmai pentru a se evita aceste taxe. Este aceeași chestiune care s-a întâmplat cu TVA-ul. Vă amintiți că am discutam când TVA-ul era de 24%, iar colectarea era numai de 12%, ne puneam întrebarea, pe bună dreptate, de ce Dumnezeu păstrezi un nivel de fiscalitate pe taxa pe valoare adăugată atât de ridicat dacă nu colectezi decât jumătate. Așa se întâmplă și pe contribuțiile pe forța de muncă. De ce păstrezi un nivel ridicat de fiscalitate atâta timp cât vezi foarte clar și știi că în economie de regulă angajatorii găsesc subterfugii și apelează la contracte part-time pentru a-și rezolva problemele. În aceste condiții, eu cred că o fiscalitate mai prietenoasă ar crea o atitudine mai deschisă a angajatorilor și în interesul angajaților, pentru ca raporturile să fie corecte, contractul să fie realizat exact în termenii în care se execută și cu siguranță ar avea toată lumea de câștigat, inclusiv statul ar câștiga, pentru că ar apărea o conformare voluntară din partea întreprinzătorilor, angajatorilor, care acum, dacă facem un sondaj, o să vedeți că mare parte, și noi aici suntem în zona litoralului, o să găsim pe litoralul românesc, în zona hotelieră, în zona restaurantelor și altor servicii, pe perioada de vară, contracte de muncă part-time, dar care ele în realitate sunt numai paravane pentru o formă de muncă mascată, o formă de muncă la negru. Nu aduce avantaje niciuneia din părți, nici angajatorilor, nici angajaților, nici măcar statului această atitudine. Deci, firesc ar fi ca fiscalitatea pe forță de muncă să mai coboare și să putem să intrăm într-o normalitate din punct de vedere al raporturilor de muncă. Fiind direct interesat, ați auzit până acum, aveți vreun semnal în sensul că această reformă a contribuțiilor sociale să fi demarat în vreun fel? Să fi făcut măcar un pas, doi? Nu, noi am avut în primul trimestru, noi am avut niște obiective pe care le-am punctat referitoare la programul de guvernare. Primul obiectiv pe care l-am urmărit a fost ca să avem o lege a prevenției pentru întreprinzători. O lege a prevenției care, cu chinuri și cu întârzieri față de termenul inițial, a ieșit luna trecută. O lege a prevenției care, să sperăm că va începe să producă efecte, în sensul în care
organele de control, S-a ținut abilitatea cont ale de ceea ce statului. ați sugerat dumneavoastră, ce ați solicitat dumneavoastră, mediul de afaceri, Da, în elaborarea acestui normativ? Parte din cerințele noastre au fost luate în considerație, dar nu suficient de mult încât să ne satisfacă total. Dar este un început. Este ce un... ați mai fi vrut să apară în acest normativ și era important pentru mediul de afaceri? În primul rând, este foarte important să avem, din punctul nostru de vedere, era foarte important ca în momentul în care un organ abilitat al statului vine în control, din punctul nostru de vedere, ar fi fost corect ca să nu vină astăzi un DSV-ul, mâine să vină Sanepidul, poimine să vină ITM-ul, răspoimine să vină alt organ. Cel mai corect ar fi fost că atunci când organele statului intenționează să facă un control asupra unei firme, să se coaguleze toate aceste organe și într-o zi întreprinzătorul și închide prăvălia și stă la dispoziția organelor, este anunțat cu 15 zile înainte și stă la dispoziția organelor abilitate cu toate informațiile pe care le are. În continuare... Dacă e anunțat, automat ce are în regulă și reglementează. Nu, dar așa este corect, să știți. Este corect ca anumite tematici pe care le urmăresc cei de la ITM, de exemplu, urmăresc legalitatea contractelor și exact. Evitarea muncii la negru. Sigur că da, nu te poate anunța că vine exact. În control tematic pe raporturi de muncă ITM-ul. Categoric. Dar sunt alte, și am vorbit de DSV, am vorbit de Sanepid, am vorbit de pompieri și alții care sunt abilitați prin lege să facă controle tematice în companiile românești, care pot înainte să înștiințeze întreprinzătorul, șeful companiei, în legătură cu tematica de control și ceea ce se va urmări prin acel control. Aceasta este, să știți, o realitate practică. Occidentală normală, firească. Din păcate, noi n-am obținut ca aceste controle să fie unitare, să se coaguleze toate organele de control și să facă o singură dată, într-o singură zi, să facă controlul unei companii. Și sunt și alte teme pe care nu au fost luate în considerație, dar din punctul nostru de vedere este un început. Faptul că există o lege a prevenției care poate fi perfectibilă în continuare, ăsta este un pas bine făcut. Pe de altă parte, așteptăm cu mare, mare interes în continuare legea parteneriatului public-privat. Avem nevoie acută în perioada următoare de un parteneriat real și activ între mediul public și mediul privat, nu ceea ce s-a întâmplat până acum. Să sperăm că în următoarea perioadă, pentru că și acest obiectiv a fost ratat de guvernanți, au avut termen până în luna aprilie să finalizeze normele metodologice pentru implementarea parteneriatului public-privat, să sperăm că în perioada viitoare aceste norme vor apărea și ele vor începe să producă cu adevărat efecte în comunitățile românești, pentru că vedem o scădere a investițiilor publice accentuată, vedem o reținere a investitorilor destul de mare, generată, așa cum spuneam, de crizele politice două jumătate de an. Asta nu aduce nimic bun asupra economiei. Ea va începe în al doilea semestru să gâfâie. Dacă în primul semestru am avut pe baza consumului o creștere economică, mi-e teamă că deja în al doilea semestru al anului ăstuia vom discuta de deficite. Iar asta se va vedea într-o emisiune pe care o vom face ulterior. Eu sunt convins că anul ăsta, spre sfârșitul anului, deja vom avea deficite, pentru că nu avem politici publice care să genereze valoarea adăugată în afară de politicile care au fost generate de consumul produs de mărirea de salarii. Astăzi deja am văzut o știre pe un post de televiziune central în care menționa acest aspect, că la ora actuală există un deficit bugetar de vreo 20 de miliarde și ceva,
pentru că cheltuielile făcute Sunt mai comparativ mari cu decât, sunt sigur că mult da. mai mari și bineînțeles că Da. aici ponderea cea mai mare au avut-o salariile, majorările de salarii. Da, acum să vedem ce se va întâmpla și cum vom acționa guvernații în continuare, pentru că sunt așteptate creșteri de salarii în continuare. Da, Acestea o vor avea un rectificare impact bugetară, inevitabil. Categoric, iar acestea vor avea un impact bugetar semnificativ. Așa cum spuneam, în condițiile în care nu știi, n-ai politici publice, n-ai generat investiții care să-ți producă alte așteptări economice, cu siguranță spre sfârșitul anului vom avea deficit. Problema este care va fi și cât va fi acel deficit, pentru că din ce în ce mai mulți analiști economici discută de deficit mai mare de 3%. Iar asta înseamnă deja infringement, înseamnă deja probleme majore pe care le vom avea începând cu anul viitor. Domnul Jeanu a avut ieri o declarație interesantă în care a tras atenția, rezumând ceea ce a declarat dumnealui, a spus așa la un moment dat. Această criză politică se va răsfrânge și vom avea parte de o criză economică. Credeți că chiar așa se va întâmpla? Pentru că e o perioadă relativ scurtă, hai să zicem, 2 săptămâni, se rezolvă problema asta cu guvernul. Orice criză politică generează întotdeauna o criză economică. Noles volens. Este strâns legată criza politică de criza economică și ea, așa cum spuneam, poate fi cuantificată. La noi este vorba de un impact bugetar minim, pentru că 2 miliarde de euro, circa 9 miliarde de lei, nu sunt valori care să bulverseze bugetul, dar dacă aceste crize vor continua, cu siguranță se vor repercuta efectiv asupra prețurilor de consum, iar atunci, numai atunci, vom avea cu adevărat, vom avea un impact asupra pe care îl vom resimți direct. Da. Vă dau un exemplu. Importurile în perioada asta au fost scumpite cu circa 4-5% datorită saltului făcut de raportul euro-leu, importurile au fost mai scumpe. Importurile se vor repercuta asupra produselor și serviciilor, produselor de consum pe care le vom consuma în perioada viitoare. Cu siguranță acelea care au fost importate cu 4-5% în plus față de mod normal, cu siguranță le vom plăti noi. Noi, consumatorii final, nu ne plătește absolut nimeni nota de plată decât noi. Întreaga criză politică va fi achitată în totalitate de noi cetățeni. Din păcate. În guvernul Grindeanu, ministrul care s-a ocupat de întreprinderile mici și mijlocii a fost domnul Alexandru Petrescu. Din ce spune presa centrală, dânsul va rămâne pe poziție și în guvernul Mihai Tudose. Ați apucat să vă faceți o impresie, să vedeți cam care este stilul de lucru al acestui ministru, cam cât de atent și cât de mult se mizează pe consultările cu partenerii, cu reprezentanții oamenilor de afaceri? Nu am apucat să ne facem o imagine pentru că nici n-am avut foarte multe întâlniri cu dumnealui. Adică vreau să văd dacă există o perspectivă din moment ce îl păstrează pe post, de aceea vă întreb. Vreau să vă spun că majoritatea membrilor din cabinetul Grindeanu sunt și discuți pe domeniul dumneavoastră. Acum pe noi ne interesează în mod deosebit nu relația personală cu ministrul, ne interesează relația cu Ministerul pentru Întreprinderi Mici și Mijlocii. Dumneavoastră știți foarte bine că ministerul este un produs al politicilor cerute insistent de noi de mai bine de 15 ani. Ministerul pentru IMM-uri s-a înființat în România pentru că noi, Consiliul Național al IMM-urilor, am avut nevoie de un partener real de discuție la nivel guvernamental. Acolo sunt oameni profesioniști, sunt oameni care știu ce trebuie făcut. Din păcate, singurul care influențează și care creează delay, întârzieri în aplicarea programelor guvernamentale sunt ordonatorii de credite care sunt miniștri.
Acum să vedem, avem o întârziere la programele pe anul ăsta, ele au fost lansate cu întârziere, să vedem și o aștept cu foarte mare interes modul în care vor fi implementate programele și asta se vede atunci când trebuie să dea banii. Aici am vrut pe să ajung. Startup Nation. Aici am vrut să ajung. În ultima emisiune pe care am avut-o cu dumneavoastră, îmi spuneați cu foarte mare aplomb că de-abia așteptați să înceapă acest program, da, că veți monitoriza și veți face chiar la dumneavoastră ca filială a județului Constanța o statistică, un sondaj, să vedeți câte din firmele care se vor înființa prin acest program Startup Nation vor reuși să reziste și după acea perioadă de 3 ani când practic e susținut financiar prin acest program. Adevărat. Numai că acest program n-a început. Ba da, acest a început, program, dar nu are bani. Este așa destul de complicată. I-am auzit câțiva oameni care au vrut să acceseze acest program și care... Nu, haideți să vedem care este stadiul programului. Au zis că n-au lucrurile clare, totuși. Pe 15 iunie a fost deschis acest program. Aplicarea pe acest program, pe Startup Nation 2017, se face online. Da. El este deschis. În momentul de față în care discutăm, el este deschis. Deci suntem în faza în care... Da. Se înscriu cei care vor Cei care vor să aibă un proiect finanțat prin acest program. Dar a început mai târziu decât trebuia, decât era programat. A început mult mai târziu. El ar fi trebuit lansat undeva prin luna martie și a fost lansat în 15 iunie. A fost așa un copil care s-a născut foarte greu și nu la 9 luni, la mult mai târziu decât ar fi trebuit. De regulă, copiii sunt prematuri. Ăsta s-a născut, ar trebui să fie mai puternic decât ori... Problema este bun. A început mai târziu. Deja e ridică un semn de întrebare. O primă evaluare se face pe 15 iulie, în care se trage linie și... Stau și mă întreb când vor începe să fie și finanțate proiectele care au fost depuse pe acest program După o lună de zile are loc prima evaluare și atunci vedem în acel moment care sunt firmele care vor fi eligibile pe acest program și din acel moment vom monitoriza să vedem care este termenul în care se vor semna contractele de finanțare pentru el. Din momentul semnării, în mod normal ar trebui ca în luna august cel târziu să semneze primele contracte de finanțare. Nu e târziu. Iar perioada de implementare nu e târziu. Nu este târziu, pentru că asta este în 2 luni de zile cu evaluare, cu tot, nu este târziu. Problema este alta. Problema este că termenul de implementare este de 1 an de zile. Deci până în august 2018, acei oameni care au semnat contracte de finanțare vor trebui să aibă și banii în cont pe cereri de plată sau de rambursare în funcție de caz. Este foarte important de văzut și tot aici la dumneavoastră am discutat că acum 2 ani de zile Ministerul Finanțelor Publice din România a implementat un program tot la fel foarte așteptat de întreprinzători. Este vorba de programul de minimis în care s-au alocat 200.000 de euro atunci, dar care a distrus foarte multe afaceri. Pentru că în loc să dea banii în termenii în care i-a promis, au dat banii exagerat de târziu. Un întreprinzător, în momentul în care își face un plan de afaceri pe 1 an de zile, el are nevoie de niște lichidități pentru a putea implementa acel plan de afaceri. De fapt, ăsta este rolul și scopul acestui program, de a-i ajuta pe acești întreprinzători, pe acești noi tineri întreprinzători care vor să intre în mediul de afaceri, să-și implementeze planul de afaceri. Dacă apar delay, întârzieri, la plată, va putea deveni dintr-un program foarte bun, într-un mare fiasco, pentru că pentru a putea să ai un cash flow bun, va trebui să meargă și să apeleze la o bancă care îi susține. Foarte puțin vor avea garanțiile necesare, majoritatea dintre ei nu vor avea garanții și dacă nu vor plăti în termenii în care și-au luat angajamentul, cu siguranță vor simți gustul neplăcut al falimentului mai repede decât se poate anticipa. Să asistăm la declarații de genul: în acest program Startup Nation s-au înscris
Nu putem. 200 de persoane. Haideți să nu anticipăm. Și după Haideți să nu anticipăm. Eu vă spun decât atât. Eu vă spun că cei mai mulți care vor aplica vor fi din București. După aceea vom avea o surpriză. De ce neapărat? Vom constata, o să vedeți. Vom constata că sunt mulți din Cluj, vor fi mulți din Timișoara, vor fi mulți din Sibiu. Și Constanța pe unde va fi, domnul Grăboșilă? Nu știu, eu preconizez că vom fi undeva pe poziția, după poziția 15 în jos. Vă spun de acum. Deci din poziția 15 nu în jos, pentru că... întreprinzători? Nu avem oameni cu viziune economică? Nu că nu avem întreprinzători, nu avem structuri de sprijinire a afacerilor în Constanța. Eu am văzut tot procesul ăsta cum s-a desfășurat. Adică ce ar trebui? Ar fi trebuit ceva foarte interesant. Da, dar v-am mai spus odată, tot aici la dumneavoastră în emisiune. Ministerul a pus căruța în fața boilor. Sau în fața cailor, cum vrem. Căruță cu cai sau cu boi este același lucru. În mod normal, un program de asemenea învergură ar fi trebuit să fie implementat în România prin incubatoare de afaceri. Adică ar fi trebuit să avem niște structuri de sprijin al afacerilor prin care acei mulți întreprinzători, oameni care vor să facă o afacere, să poată să beneficieze de un suport din faza de întemeiere a firmei și până la consolidarea. Primii 2 ani de zile, primii 2-3 ani de zile la o afacere reprezintă anii cei mai grei pentru afacere. Costurile sunt foarte mari. Și dacă lași pe un întreprinzător de startup să stea în mediul ăsta ostil și agresiv, probabilitatea de a ieși din cei 3 ani de zile, acum statistic, este foarte mică. Adică este de 70% din întreprinzători falimentează în primii 3 ani de zile. Așa spune statistica acum. Cu alte cuvinte, din bugetul pe care îl avem, mai mult de jumătate, noi știm că îl aruncăm pe apa sâmbetei datorită faptului că nu am făcut structurile de sprijinire a business-ului. La Cine noi, la patronatul să facă aceste structuri? Cine ar trebui să aibă inițiativa? Dar vorbim de incubatoare de afaceri și acceleratoare de afaceri timp. De foarte multă vreme. În Cluj, lucrurile se mișcă. Tocmai de-aia o să vedeți. În Sibiu lucrurile se mișcă. În Sibiu au. Și la Brașov mi se pare că au. Și la Timișoara au. Și de-aia o să vedeți că acolo sunt mult mai multe întreprinderi. Aici avem o structură, avem o structură la Năvodari. Este foarte bine, din păcate a luat startul prea târziu, n-a prins programul ăsta și nu este consolidată suficient de bine încât să fie intrat. Avem un incubator de afaceri foarte, un centru de afaceri foarte bun la Năvodari, dar el trebuie să devină efectiv, funcțional, printr-un parteneriat real și activ cu mediul de business. Punct. Deci, cam asta este, iar noi urmărim cu mare interes. Noi, patronatul IMM Constanța, noi am făcut ce am putut. Cu resursele pe care le-am avut, am făcut ce am putut. Dar noi nu avem capacitate să susținem sute de întreprinzători, așa cum ar fi fost normal la un program de asemenea dimensiune. Gândiți-vă că acest program va genera 10.000 de firme în România. 10.000 de firme în România, o să spuneți că nu este mult. Nu, eu pun problema nu că nu e mult sau puțin, ci pun problema câte mai rămân. Exact. Deci nu mai e problema 10.000 de firme, dacă împărțim la 41 de județe, rămânem cu 1.000 la 4, înseamnă 250 de firme, cam asta este pe județ, nu? În mod normal, ar fi fost corect și firesc ca și Constanța să aibă cel puțin 500 de firme. Mi-e teamă că nu vor fi 500 de firme din Constanța care vor aplica. Iar dacă vor aplica, le vom monitoriza să vedem dacă vor primi bani în timpul în care... Cam în cât timp ar trebui să primească acești bani? Dacă o cerere de plată, cum trebuie o cerere de plată va trebui plătită în maxim o lună. Așa spune contractul de finanțare. Am bănuiel că nu se va întâmpla. Am și eu bănuiel, dar trebuie să fim reținuți. Să fim optimiști, pentru că nu putem să anticipăm. Deci avem două obiective pe care le... Unu, urmărim ca întreprinzătorii să-și ia banii în termenul în care este contractul de finanțare. Și aveți vreo pârghie Doi, să interveniți în cazul sigur care că da, o să mergem peste Ministerul pentru IMM-uri și o să le tragem semnale de alarmă de fiecare dată când apar blocaje în finanțare. Pentru că asta este cel mai groaznic. Cel mai groaznic. Iar doi, vom monitoriza câte firme vor rămâne în mediul de business
în perioada de 3 ani de zile, cât este perioada în mod normal de incubare a unui startup. Dacă rămân 50% din aceste firme, o să fie încă foarte bine. Încă o să fie foarte bine. Dar să trăim și să vedem. Bine, acum rămâne de văzut 50% din câte? 50% din câte vor avea contracte de finanțare. Că dacă spuneți că județul Constanța va fi undeva pe locul 15... Haideți să vedem, că nu suntem, că nu putem dacă să o să avem 100 de afaceri, să ne bucurăm. Nu suntem, dacă. Nici nu putem. Noi acum anticipăm, facem o discuție, noi facem o discuție despre ceea ce va fi. Haideți să vedem, noi vom urmări, în momentul în care se va închide programul, vom ști exact câte firme sunt din Constanța, iar după aceea vom ști exact câte firme au rămas după perioada de un an de implementare și după perioada de 3 ani de implementare. Programul se va încheia când? Păi programul se va încheia în momentul în care se vor consuma bugetele aferente celor 10.000 de firme. S-ar putea să se încheie în iulie, s-ar putea să se încheie în august. În momentul în care se epuizează bugetul, se finalizează, se închide programul. Pe 15 iunie ați spus că a demarat. Da. Preconizați undeva pe 15 august să se încheie înscrierile, nu, să spunem. Nu preconizez nimic, habar n-am cum se va întâmpla. Dar, din discuțiile pe care le-ați putea dumneavoastră cu potențiali viitori oameni de afaceri din județul nostru, câți sunt de încrezători în acest program și câți ar fi tentați să aplice pe acest program? Tocmai având în vedere această mică problemă cu acordarea finanțării respective. Despre această problemă n-am discutat cu ei înainte. Sincer, au fost discuții. De regulă, un întreprinzător trebuie să-l pregătești pentru realitatea a ceea ce va întâmpina în economia reală. Și atunci pașii trebuie să-i explici că s-ar putea să nu primească banii la timp. Dar n-am insistat suficient de mult. Nu, știți ce se întâmplă? Calitatea unui întreprinzător trebuie să fie consecvența și tenacitatea și dorința de a merge pe un drum. De dacă acord, dar în momentul în care mergi pe un drum, îți faci un plan de afaceri, așa cum bine ați spus, categoric. Și ai niște elemente pe care să te bazezi. Unul dintre elemente și care este cel mai important din punctul meu de vedere, al oricărui întreprinzător, este sursa de finanțare. Corect. Ori în cazul acestui proiect, sursa de finanțare vine prin acest program. Corect. Ori dacă această finanțare nu mi-ajunge la timp, oricât de bun aș fi eu, corect, tot îmi rup gâtul. Corect, dar asta o știm și noi acum. Și cât de perseverent aș fi. O știm noi și o discutăm noi. Numai noi știm, da, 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 și telespectatorii noștri acum după ce programul a fost lansat. Acum nici nu putem să anticipăm și să facem pe mamele omid aici să vedem, să spunem, da, oamenii să fim precauți, trebuie să fie circumspecți, mai ales că politicul de acord. Precauția în acest demers pe care eu am recomandat-o tuturor celor care ne-au cerut sfatul, a fost să-și ia backup o bancă. Pentru că dacă nu au o parte din bani, dacă nu au o parte din bani care să le asigure o finanțare pe o perioadă mică de timp, cu siguranță implementarea va fi foarte, foarte grea. Dar, eu repet, știu cum să v-ați anticipăm. Hazardat să dați un asemenea sfat și vă spun și de ce. De ce m-am Pentru hazardat? Că... Ia să vedem. Eu, întreprinzător, da, îmi fac un plan de afaceri, vreau să accesez acest program Startup Nation, mă bazez pe o sumă de 200 de mii de euro, ca așa spune programul. Nu, 200 de mii de lei, pardon, mă scuzați, am rămas cu euro în cap, dar acolo vreau să ajung. Și dumneavoastră mă sfătuiți să am un backup și să-mi fac un credit bancar. Corect. Păi la dobânzile. Nu un credit bancar, e vorba de o linie de credit, pentru că de fapt merg și vorbesc cu banca. Pe care o plătesc cu ce? Să știți că orice startup în lumea asta nu poate fi făcut fără ca și tu să ai o parte din bani. Din păcate, cei care au crezut că fără să aibă niciun ban în buzunar și și-au făcut un plan de afaceri și se duc și semnează contractul de finanțare, cu siguranță aceștia au cel mai mare risc de a intra în faliment. De ce? Pentru că unul. Sunt cheltuieli neprevăzute. Un plan de afaceri, oricât de bine făcut pe ar fi. Mă bazez pe ajutorul statului care a spus că îmi dă niște bani și mi dă la timp. Mă ascultați? Deci un plan de afaceri, oricât de bine ar fi făcut, el are și cheltuieli neprevăzute. Și atunci trebuie să ai niște bani. Banii pe care trebuie să iei de la
prin acest program, ei vin, dar vin cu o întârziere de 2-3 luni. Dacă tu nu-ți execuți planul de afaceri exact așa cum l-ai scris, cu siguranță vei avea niște întârzieri și în raporturile finale cu clienții tăi. Pentru că la un moment dat trebuie să fii generator de plus valoare. Și dacă nu ai sculele, utilajele, echipamentele, dacă nu ai firma pregătită în momentul în care trebuie să începi să faci vânzări, cu siguranță ai probleme. Dar pentru a nu avea acele probleme, să luăm o scurtă pauză de publicitate, că oricum vom continua după pauză cu acest program, că mai e o problemă care mie neclară și nu e exclusă să apară. Vă propun să luăm o scurtă pauză de publicitate, după care să revenim și discutăm și despre acest program și despre cât de mult a afectat mediul de afaceri constanțean în această criză politică. Pauză și revenim. Am revenit, continuăm discuția cu invitatul meu în această seară, președintele Patronatului Întreprinderilor Mici și Mijlocii din Constanța, domnul Iulian Gropoșilă. Domnul Gropoșilă, n-am uitat. Continuăm discuția pe Startup Nation pentru că este foarte interesantă. Și noastră mi-a spus să nu fim pesimiști. Știu, dumneavoastră sunteți un optimist incurabil, am observat asta, deși viața v-a demonstrat ca președinte al IMM-ului Constanța că multe din visele noastre s-au năruit, nu din cauza noastră, dar asta e realitatea. Și o să vă reamintesc despre ele, că nu pot să vă iert. Dar mai este o problemă și v-am zis în pauza publicitară și o spun și acum public, legată de acest program. S-a anunțat o sumă cu care va fi finanțat, însă deficitul bugetar care deja a început să apară nu exclude posibilitatea ca această sumă să se reducă. Și atunci? Este o opinie pe care v-am spus și în pauză că nu vă împărtășesc. Tocmai datorită faptului că... Dați-mi argumente! Avem o lege. Deci programul Startup Nation este generat și produce efecte în mediul de business din România, urmare a unei legi speciale, care a trecut prin Parlamentul României. Dacă nu respectăm o lege și dacă lansăm program în care le spunem... Stați o secundă, vă dau exemplu. Lege trecută prin Parlament, da? Vă rog. Legea educației a fost respectată? N-a fost, pentru că bugetul nici la educație, n-a permis, nici la apărare, păi nici la sănătate... Nu permite, și atunci... Eu cred că implicațiile politice ale acestui program vor fi dezastruoase pentru PSD. Și vă spun ceva. Startup Nation n-a fost lansat în martie așa cum ar fi trebuit, tocmai pentru că au vrut să capitalizeze politic acest program în interesul partidului de guvernământ. Până aici totul este ok. Dar vreau să vă spun așa. Dacă el nu va produce efectele așteptate, pentru că a fost promovat foarte mult. Dacă nu vor ajunge banii la întreprinzători, acest bumerang care va veni din zona mediului de afaceri va fi dezastros pentru partidul de guvernare. Nu mediul de afaceri este masa de vot a partidelor de guvernare. Dar nu este vorba, dar nu este neapărat de masa de vot. Nu vorbim aici de masa de vot, pentru că știm foarte bine, Partidul Social Democrat așteaptă din bazinul lor. Electoral. Sigur că e da. Dar vorbim în primul rând de economia României. Noi avem nevoie de o economie și revenim la subiectul cu care am început această emisiune, de o economie sustenabilă și predictibilă. Atâta timp cât nu ai predictibilitate, atâta timp cât nu generezi plus valoare, atâta timp cât nu ai niște investiții care să fie generatoare în timp în economie de plus valoare, cu siguranță anul ăsta vorbeam tot în emisiunea dumneavoastră de un deficit, să dea bunul Dumnezeu să nu fie mai mare de 3%, să intrăm în infringement, dar la anul, cu siguranță, lucrurile se vor deteriora rapid. Și atunci, eu cred că nu ăsta a fost scopul ca să fie sinucigaș. Teoria dumneavoastră a fost valabilă tot timpul, pe toată această perioadă, domnul Gropoșilă, nu vă spălați. Și cu toate acestea, realitatea ne-a demonstrat că nu s-a ținut cont de ceea ce spune teoria. Da, practica a lăsat de dorit, ca întotdeauna. Așa este și am trecut de atâtea ori prin situațiile astea încât îmi pun de multe ori întrebarea de unde am atâta optimism. Dar avem datoria
să mergem mai departe, nu ne putem opri, pentru că vreau să vă spun un lucru, lucrurile sunt foarte există simple. Există posibilitatea ca în acest program să se dea o sumă mai mică decât cea prevăzută? Nu, când ai făcut... Să rămână numărul de firme, dar suma să fie mai mică, cea nu, alocată. Când ai făcut contractul de finanțare, l-ai făcut pe suma pe care ai făcut planul de afaceri. Da, deci asta vom vedea în momentul în care se vor începe să semneze acele să contracte se semneze finanțare. Aceste contracte de finanțare. O să așteptăm categorii. Momentul ăla foarte, v-am foarte mare că, interes. V-am spus că avem niște momente pe care le monitorizăm. Unu, semnarea contractelor de finanțare ale firmelor, care sunt foarte importante și vedem care, câte sunt, de unde sunt. Doi, momentul implementării la un an de zile și momentul la 3 ani de zile. Deci astea sunt niște puncte de staționare pe care le vom monitoriza și care vor arăta eficiența acestui program în termen absolut și vom vedea ceea ce s-a întâmplat. Dacă le omoară din faza de start, din faza de implementare, asta înseamnă că deja este dezastros și nu mai trebuie să mai discutăm despre economie sau despre programe economice în România. Putem să mergem acasă și să ne ocupăm de altceva. Cât de mult a afectat și cum această criză politică mediul de afaceri din Constanța? Cred că această criză politică a produs efecte minore asupra economiei, așa cum vă spuneam. Din punct de vedere al turbulențelor raportului euro, leu, importurile au fost majorate în termen absolut cu 3-4-5%, pe care le vom plăti noi. Iarăși, în general, toate serviciile sunt raportate la euro și atunci gândiți-vă și dumneavoastră, chiriile pe luna iunie au fost achitate cu acest delay. Deci omul dacă are o chirie, să spunem, de 1500 la 4%, în loc să plătească 1500, a plătit 1000, vorbim de 4%, și 1570, deci, 1600, până undeva la 1600 de lei. Au crescut cheltuielile. Ele nu pot fi cuantificate în valoare absolută. Bun, în schimb, asta a fost s-au repercutat un asupra... efect. Dar în ceea ce privește oamenii de afaceri care au încercat poate în perioada asta să-și caute un partener de afaceri de afară sau să încerce să atragă pe cineva să deschidă aici o afacere. În general, raporturile cu investitorii străini sunt mult mai complexe și vă spuneam că în luna martie eram la Timișoara când un mare grup care avea investiție consistentă de ordinul sutelor de milioane de euro, sute de milioane de euro în vestul țării, a pus hold pe investiție pentru anul ăsta. Deci faptul că a fost acel dezechilibru cu ordonanța 13, anul ăsta s-a amânat investiția pentru anul viitor. Asta este extrem de păgubos pentru economie, pentru că gândiți-vă care erau implicațiile, câte locuri de muncă s-ar fi creat acolo, câte taxe și impozite ar fi generat un investitor de asemenea învergură. Deci în cazul investițiilor mari este nevoie de o predictibilitate pe termen lung. Dar eu cred un că investitor... nici o investiție mică din afară nu cred că se hazardează să vină să se stabilească aici în contextul în care vede această instabilitate. Capitalurile, pentru că, vorbim despre banii fiecăruia. Așa și este. Nu și capitalurile, indiferent că sunt mici sau mari, ele sunt foarte atente la aceste derapaje politice. Tocmai de-aia discutam că nu sunt benefice pentru economie. Economia este cea care repercutează, în care se repercutează toate aceste derapaje politice și care, până la urmă, este plătit, care sunt plătite de către cetățeni. Vă rog. Vreau să mai am o întrebare așa de la nivel general, după care revenim pe plaiurile noastre dobrogene cu aspecte concrete. Domnul Petrescu rămâne în continuare la IMM-uri. Stilul de lucru se pare că se va schimba, nu o să mai fie un stil de lucru binișor, ci se va munci cu motoarele turate. Ce ar mai trebui să facă pentru mediul de afaceri domnul Petrescu până la finele acestui an? Deci pentru a munci cu motoarele turate
este absolut necesar ca aceste programe care sunt implementate prin Ministerul pentru IMM-uri să fie, să aibă o logică, să fie decontate în timp și să avem o coerență în gestionarea lor. Pentru că este ușor să discutăm despre 5 viteze de lucru din punct de vedere politic, dar din punct de vedere economic lucrurile sunt foarte simple. Noi ar fi trebuit ca la începutul anului, în februarie-martie, să avem toate programele lansate, nu în iunie, cum se întâmplă acum, și până acum deja întreprinzătorii ar fi trebuit să fie, să duduie firmele lor, da? Și să implementeze planurile de afaceri. Asta ar fi trebuit să se întâmple în realitate. Nu se întâmplă pentru că au avut motoarele mai puțin turate. Acum degeaba mai turează motoarele pentru că nu facem altceva decât să urmărim implementarea. Deci să sperăm că implementarea acesta s-ar putea să fie un an pierdut pentru mediul de afaceri. Cu siguranță este un an pierdut pentru că dacă vom semna contractele în august și vom începe implementarea în septembrie-octombrie, să sperăm că atunci când se va face rectificarea bugetară din septembrie, vor mai rămâne bani și pentru programele astea. Iarăși o să-mi spuneți că sunt câteodată foarte pesimist și câteodată foarte optimist. Nu poți să nu țin cont de realitatea anilor trecuți. Asta este. Să sperăm totuși că lucrurile se vor derula în parametrii normali. Vom vedea. V-am spus, cel mai bun barometru este atunci când banii vor ajunge la întreprinzători. Iar asta cu siguranță vom monitoriza și vom discuta tot în emisiunea dumneavoastră. Am înțeles. Și acum să revenim pe plaiurile Dobrogene. De la începutul acestui an și până acum, iată, se termină și luna iunie, deci avem un semestru. Cum? Care ar fi o caracterizare a mediului de afaceri din Constanța? A evoluat, a involuat, s-a diversificat, nu s-a diversificat, au crescut profitul, n-a crescut. Cam care e starea de spirit a mediului de afaceri Constanța? Eu vă dau un singur cuvânt pentru mediul de afaceri constanțan. Apatie. Este o apatie specifică, de altfel, zonei noastre. Avem acum, la începutul verii, avem o efervescență firească generată de industria turismului, care creează niște bulversări. Vă dau un exemplu. Sunt membru în Consiliul de Consultativ la JOFM. Și tot discutăm în ianuarie-februarie de faptul că avem un șomaj ridicat, ne ducem la 4,5 și depășim 5% în unele momente ale anului. Da, vine sezonul, scade. Vine sezonul, deja scade extraordinar de mult șomajul, pe care o să-l resimțim iarăși crescut la septembrie-octombrie, la sfârșitul sezonului. Industria turistică din Constanța este benefică pentru județ, dar nu este suficient de sustenabilă pentru a produce efecte coerente și la nivel bugetar, atât la nivel bugetar, cât și la nivelul celorlalți parametri. Dacă am avea o industrie coerentă, așa cum se întâmplă în alte părți, să începem undeva în aprilie-mai cu deschidere, cu târguri, expoziții majore, cu expoziții. La Barcelona există expoziții gigant în care participă sute de expozanți din toată lumea. Ca să dăm un exemplu și să nu trecem pe lângă subiectul ăsta. Noi încă nu avem să spun așa, un proiect coerent în zonă care să genereze venituri începând cu luna aprilie-mai și să se termine undeva către sfârșitul, nu odată cu sfârșitul sezonului, la sfârșitul august, septembrie, să continue și septembrie și chiar octombrie. Deci atunci când vom avea această logică a evenimentelor, cu siguranță atunci se vor genera venituri și va fi un impact major asupra economiei județului Constanța. Deocamdată lucrurile se întâmplă
în mare parte, și trebuie să recunoaștem, chiar dacă sunt reprezentant al mediului de afaceri, trebuie să recunosc că în continuare există o evaziune fiscală ridicată în zona turismului. Și mai avem încă mult, mult de lucru. Cred că timpul va așeza lucrurile astea, dar cel mai important este că principalul generator, principalul pol de dezvoltare comunitară în sensul celor discutate acum aici cu dumneavoastră este administrația publică locală. El este generatorul de plus valoare și de politici publice care să creeze această efervescență economică. Și din acest punct de vedere, vă reamintesc că eu sunt foarte dezamăgit. Aici. Asta vreau să știu. Dar v-am mai spus odată, pentru că spus că acele proiecte trecut, pe care le-ați vrut să le demarați în parteneriat cu Primăria Constanța, respectiv cu Consiliul Județean, mi-ați spus la începutul anului că aveți semnale că va fi tot ok. La sfârșitul anului trecut. La sfârșitul anului trecut. Ne-am revăzut anul acesta. Ați fost foarte dezamăgit. Nu, dar la început am fost încă optimist. Acum, între timp, în ultima perioadă am devenit... Sper că poate v-ați mai întâlnit și ați mai discutat. Sau nu, ați n-am mai întâlnit pentru că este o pace totală. Deci este o liniște totală. Nu există niciun fel de dialog. Vă reamintesc că la începutul anului trecut, după 12 ani de discuții și de lungi și interminabile negocieri cu cei din Consiliul Județean, am reușit să facem acea comisie de Consiliu exact. Consultativ, pe care președintele Consiliului din acea perioadă a considerat oportun domnul Cristinel Dragomir, domnul Cristinel Dragomir, când avea atribuții de președinte. Nu ne-am întâlnit niciodată, pentru că a venit alegerile și așa, a venit un alt președinte de Consiliul Județean, care inițial mi s-a părut un om deschis, un om cu viziune și care poate să schimbe lucrurile, cel puțin din perspectiva faptului că vine din mediul de business. Dezamăgit total. Am vorbit de, și în continuare nu există niciun fel de coerență în, nu ne-am întâlnit, nu există niciun fel deci de dialog la nivelul... Nu a funcționat deloc. Nu există niciun fel de funcționare a niciunei comisii. Ați apucat să explicați, să-i spuneți domnului Țuțuianu despre proiectul pe care vroiați să-l faceți în parteneriat cu Consiliul? Am transmis semnale nenumărate, dar mi se pare că avem un dialog al surzilor cu muții, al nu știu care sunt muții, care sunt surzii. Este așa o debandadă în zona administrației publice care, vreau să vă spun ceva, cu cât înțelegem mai repede că un parteneriat stabil, activ și sustenabil cu mediul de business îi aduce plus valoare, cu atât este mai bine pentru ei. Niciun investitor serios care vine din, de oriunde din lumea asta nu se va opri aici, pentru că știe, toți iau un puls al mediului de afaceri local. De fiecare dată le-am spus, dacă nu există o relație între ceea ce există acum și administrație publică locală, investitorii sunt foarte susceptibili, foarte sceptici de a veni în comunitate. Știți ce fac în continuare? În continuare primesc și la nivelul prefecturii, și la nivelul Consiliului Județean, și la nivelul primăriei, primesc tot felul de delegații de investitori străini, fără să aibă primarul, președintele de Consiliul Județean, sau chiar și prefectul, lângă ei, reprezentanței patronatelor locale și a sindicatelor locale. Este o regulă minimală a oricărei cetăți normale și fire și sănătoase. Ei în continuare sunt ei cu ei, politicienii cu, dacă se poate să vină cu fraților, cu rudele lor acolo și să le facă la aia tot felul de servicii, dacă se poate numai ei cu familiile lor. Nu este posibil așa ceva. De fiecare dată când bate cineva la poarta cetății, am explicat de nenumărate ori, am devenit chiar, am obosit să tot explic. De 15 ani le spun. Când vine cineva în comunitate, dacă sunt interesați de mediul de business, acel decident comunitar trebuie să aibă lângă ei un reprezentant al patronatelor, sau dacă nu este de la patronat, să fie de la Camera de Comerț, să fie un reprezentant al mediului de business, să fie cineva care să dea credibilitate acelui decident politic și un reprezentant al sindicatelor, pentru că altfel vom rămâne în continuare în aceeași paradigmă a
anormală a comunităților sărace. Ați încercat să vă dați un răspuns la situația aceasta? Da, de ce se refuză? N-au viziune. Nu au viziune asupra dezvoltării locale. Păi uitați-vă și ce se întâmplă cu comunitățile noastre. În afară de dinamica care există în industria hotelieră de care vorbeam, noi nu avem. Noi nu avem o industrie sustenabilă în Constanța. Noi nu avem o zonă aici, industrială. Aici e problema, noi nu avem un master plan. Vreau să faceți un proiect, tocmai asta aici e ideea, că nu avem un master plan. Proiect împreună cu Consiliul Județean, da, care viza exact așa ceva. Da, da, am propus iarăși, mi se pare că repet la nesfârșit, de 12 ani vorbim de un parc industrial, da, în județul Constanța. Este inacceptabil să nu ai un parc industrial care este necesar în zonă. Un parc industrial care, uitați-vă ce s-a întâmplat, și exemplul cel mai bun este cu parcul industrial din Ploiești. Datorită efervescenței pe care o generează, sigur că da, capitala Bucureștiului, Ploiești au fost suficient de abili încât în imediata proximitate a capitalei, acolo unde efervescența economică este foarte puternică, au creat un parc industrial. Consiliul Județean, dacă mi-amintesc bine, acum vreo 15 ani din Ploiești, a generat acest proiect, parc industrial care a creat o efervescență extraordinară acolo. Noi avem aici această oportunitate pe care ne-a dat-o Dumnezeu. Vorbim de Portul Constanța, care poate să genereze o sumedenie de alte oportunități. Nu un singur parc industrial ar fi necesar în proximitatea portului Constanța. Mai multe parcuri industriale, dar noi nu suntem în stare nici măcar unul să facem. N-avem o logică de dezvoltare logistică a zonei. Păi cum? Avem principala poartă maritimă de intrare în România. Și noi nu știm să o valorificăm. Noi nu știm să o valorificăm. Aici nu se întâmplă nimic în port. Nu mai intrăm în detalii pentru că lucrurile astea se știu. Din păcate, nu există o coerență la nivel de viziune, în primul rând, și în al doilea rând, la nivel de implementare a unor proiecte. Și acum vreau să vă dau un simplu exemplu care mi-au generat dezamăgirea foarte mare față de Consiliul Județean. Noi am aplicat, suntem implicați acum în 3 proiecte pe programul Blexi. Blexi este un program pe care l-a pus cu fonduri europene, care generează activități și proiecte în zona Mării Negre, cu parteneri din Grecia, din Bulgaria, din Republica Moldova. Am trimis către Consiliul Județean o adresă la care nu am primit răspuns nici astăzi, în care ce făceam? Ce propuneam Consiliul Județean? Le propuneam să devină parteneri, îi luam parteneri alături de noi într-un proiect de genul ăsta. Proiectele astea sunt proiecte de palmares. Poate care ar fi fost beneficiile nu acestui este, proiect. Nu este, nu fiți ironică, vă rog mult de tot. Nu este neînțelegere, este reavoință, este neștiință, este lipsă de viziune și n-am acum alte argumente prin care să le mai aduc circumstanțe atenuante, pentru că am făcut-o multă vreme. N-au niciun fel de interes pentru comunitate. În afară de interesele lor și ale grupului lor de acolo, nu există altceva. Din păcate, am constatat în schimb că grupul nu se mai rezumă la partide. Grupurile sunt transpartinice, nu contează că sunt de la PNL, de la PSD, de unde sunt. Important este ei să-și rezolve problemele și în dinamica aia măruntă a politicii de 2 lei care se face la Constanța să mai câștige ceva. Din păcate, oamenii îi evaluează de 27 de ani după rezultatele pe care le iau. Și asta este strigător la cer. De ce oamenii ăștia care ajung în funcții publice, care devin administratori pe care noi îi alegem să fie acolo, nu înțeleg că ceea ce rămâne după ei este cel mai important. Nu măruntele interese pe care mai le-au. Mai amintesc și eu că acum toate lucrurile se schimbă, pentru că sunt convinsă că ați aflat că există un administrator al județului nou ales. Da.
Poate că reușiți să comunicați cu doamna Matichescu. Îmi pare foarte rău, dar a fost una din persoanele prin care am încercat să dialogăm și să am înțeles. Inițial am zis, domnul, poate domnul Țuțuianu este foarte ocupat. Și atunci am crezut că cu această doamnă se poate discuta. Din păcate, nu, n-am avut niciun fel de feedback, absolut niciun fel de feedback. Nu, oamenii sunt într-o altă dimensiune și sunt foarte importanți. Situația? Primăria Constanța... Și acolo vrea aveați fapt... o propunere interesantă, un alt proiect pe care vreați să-l faceți în parteneriat cu Primăria Constanța. Da, Primăria Constanța, n-avem până acum, n-avem niciun feedback referitor la o deschidere pe care să aibă ați față. Ați apucat de... să discutați cu primarul de ce v-ar făcă de despre proiect, să explicați ce vizează el, ce beneficii ar putea aduce? Nu vă supărați, au fost două lansări de programe foarte importante până acum. Unul, pe incubatoare de afaceri. Da. Există o deschidere a administrației pentru comunitate. Dacă vor să facă împreună cu cei din comunitate să facă proiecte, cu siguranță transmit semnale, cu siguranță există dialog. Eu n-am participat și nu mi-amintesc să fi fost cineva din zona patronatelor sau sindicatelor să fi ajuns la Primăria Constanța, să existe un dialog, în afară de perioada în care a fost campanie electorală și când se făceau promisiuni cu duiumul. Da, să sperăm că sunt niște proiecte pe care dânsii le au și viziunea pe care o generează este... Dar nu pot ignora mediul de afaceri. Mă Oricât scuzați? Am încercat să trecem peste asta, nu se poate ignora mediul de afaceri. Este esențial în orice comunitate. Explicațiile și decidenților politici din comunitățile noastre. Asta o știu cei de la Cluj, știu foarte bine. Să știți, când am ajuns acolo, am avut discuții și cu președintele Consiliului Județean și cu primarul. Când am ajuns la Oradea, am avut discuții și cu președintele Consiliului Județean și cu primarul și cu prefectul. Când am ajuns la Timișoara, la fel. Când am ajuns la Sibiu, la fel. Când ajungem la Suceava, la fel. Când ajungem la Constanța, nu, aici la Constanța sunt, eu zic că sunt acasă. Și e foarte greu să am discuție cu cei din comunitatea mea. Dar să știți că pentru mine a devenit o normalitate modul ăsta de lucru. Am fost numai în perioada alegerilor, am fost, să spun așa, puțin entuziasmat. Noi am avut un eveniment Invest in Romania la sfârșitul lunii septembrie. Au venit și reprezentantul Consiliului Județean, președintele Consiliului Județean chiar. A venit și primarul Făgădău. Din păcate, în afară de discuțiile, mă rog, pe care le-am avut atunci, nimic n-a nu mai... Nu s-a concretizat nimic. ...concretizat în demersurile pe care le-am inițiat atunci. Să sperăm că viziunea dânșilor referitoare la dezvoltarea economică a județului Constanța va avea ceva influențe și rezultatele le vom vedea atunci când aveți vor veni din nou să există facă... cumva o legătură mai bună, poate... cu reprezentanții Camerei de Comerț. Da, am văzut o apropiere mai mare, e adevărat, între Primăria Constanța și Camera de Comerț. Foarte bine, este foarte bine că se întâmplă lucrul ăsta. Important este să apară proiecte concrete și să vedem rezultate concrete, pentru că nu contează până la urmă dacă suntem prieteni, pentru că nu trebuie să facem prietenie. Aici este o relație instituțională. Important este să existe niște proiecte cu finalitate care să aibă repercursiune asupra mediului de afaceri local. Nu este posibil ca acum, când s-a lansat Startup Nation, noi cu infrastructura noastră să oferim consultanță zecilor de întreprinzători, iar altcineva să nu facă lucrul ăsta. Este inadmisibil, impardonabil. Și așa cum v-am spus, o să vedem cu indicatori foarte clari. Noi nu o să avem mai mult de 500 de... și avem înregistrarea și o să ne uităm în momentul în care se vor semna contractele de finanțare. Iar Cluj o să aibă dublu cu noi. Asta este diferența dintre noi și Cluj. Vorbim de atâta vreme, de parteneriatele care există între administrația publică de acolo și mediul de afaceri. Vorbim de atâta vreme de formele de sprijin, de instituțiile de sprijin a afacerilor de acolo, care toate sunt focalizate pe întreprinzători și nu știu ce să-i facă ca să-l protejeze și să genereze plus valoare în comunitate. Este economie locală, vorbim de economie locală. Iar la noi... vorbim o dată în perioada campaniei electorale, după aceea, bla, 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 ne-am șters pe mâini și plecăm fiecare acasă.
Din păcate, noi cei din mediul de afaceri vom exista, am trecut și peste 5 primari, o să plece și ăștia și o să vină alții, probabil că vor ajunge odată și oameni de stat, nu numai politruci, în funcțiile astea de demnitate publică, care vor înțelege că funcțiile lor sunt vremelnice acolo și ceea ce rămâne după ei, aia contează. Aia contează. Restul sunt niște vorbe și niște declarații fără acoperire. Dacă vă uitați în mediul de business constanțean, în continuare este o entropie extraordinară, în continuare lucrurile se mișcă greu, în continuare întreprinzătorii habar n-au încotro să se îndrepte, au început să se facă mici pași către o așa zisă normalitate. Pentru că noi am ieșit din război de gherilă, adică fosta administrație, da, a fost o catastrofă. Numai ăia au fost niște distrugători, nu numai de cetate, distrugători de economie, distrugători. Așteptările noastre au fost în schimb mult mai mari în legătură cu noi veniți în administrația publică. Din păcate, așteptările au fost... O explicație logică nu ați găsit. Nu, cred că nu o viziune. Nu cred că există explicație. Nu o viziune. Oamenii nu au viziune. În continuare, ce să spunem, vorbim de un buget al Constanței de circa 200 de milioane de euro. Ne povestește primarul Constanței de un buget de 200 de milioane de euro pe care eu nu, în continuare, de ani de zile nu văd unde se duce. Haideți să discutăm concret. Spun, dom'le, nu am nevoie de infrastructură de business. Ok, nu ai nevoie să dezvolți un mediu de afaceri competitiv și care să-și genereze plus valoare. Bun. Dar arată-mi și mie niște trotuare făcute. Eu locuiesc în centrul Constanței, pe Bulevardul Mamaia, de 20 de ani am același trotuar, am aceleași probleme cu infrastructura. S-au schimbat, se schimbă primarii și cel mai important, și cel mai important bulevard al Constanței, sau mă rog, poate nu e, exagerez că spun. Unul din bulevardele principale al Constanței, mi-e rușine să spun când vin, au fost acum la mine, au fost în vizită niște parteneri, niște prieteni de-ai mei din Bulgaria, din Sofia. Și s-au dus la colegii mei la București acum. Au stat 4 zile la mine. Păi ați văzut cum este scoarul ăla de pe Bulevardul Mamaia? Mergeți în București să vedeți cum sunt spațiile verzi acolo, întreținute. Fiecare fir de iarbă este, parcă fac inventarul. În București mi-a atras atenția altceva. Am văzut o chestie foarte interesantă și chiar mă gândeam că ar fi trebuit să fac niște poze. Dacă o să ajung în București, am să fac și o să le trimit și primarului Făgădău și nu numai, tuturor primarilor. O idee foarte interesantă. Bănci care în spatele lor aveau niște suporți cu pământ, iar umbra acelei bănci era asigurată de plante. Foarte interesant și extraordinar de benefic, mai ales la noi. Și de efect, și estetic, și cum vrei. Eu ca și cetățean, în continuare, din păcate, am așteptări de la primarul Constanței. Îmi pun întrebarea, unde se duc cei 6 milioane de euro care în continuare sunt gestionați de celebra firmă care întreține spații verzi? Eu nu văd spații verzi în Constanța, nu văd parcuri în care să-mi facă plăcere să intru. Am văzut aici acel perete verde, chipurile de la un mall din Constanța și de câte ori trec pe lângă el nebunesc, dar în fine. Da. Mai avem doar un minut aproape de final. Concluzia, care ar fi? Criza politică se duce. Ce e esențial pentru mediul de afaceri? Poate ne auzi și cei de la București și ții concluzia este foarte clară. N-avem nevoie de crize politice, pentru că asta se repercutează agresiv asupra economiei în mod direct asupra cetățenilor. Cetățenii sunt cei care plătesc nota de plată a oricărui derapaj din acesta politic. 2. Decidenții politici, respectiv primar, președinte de Consiliu Județean, autoritate publică interesată în dezvoltarea economiei locale, să aibă reactivitate față de mediu, propriul mediu de afaceri care îi aduce plus valoare, pentru că ăștia sunt cei mai mari generatori de plus valoare la bugetele locale, și să intrăm odată și odată într-un parteneriat public-privat real, constructiv și aducător de plus valoare și pentru întreprinzători și pentru administrație, pentru că altfel
ne lamentăm în continuare în același mod de a face politică, unii spun dâmbovițeană, fără niciun fel de rezultate și nu ajungem nicăieri. Am zis. Cu această concluzie încheiem emisiunea. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare. Și eu vă punem punct inițial în această seară. Ne revedem mâine, ca de fiecare dată, cu alt subiect și alt invitat, desigur. Până atunci vă doresc tuturor o seară cât mai plăcută.